Ca doamna cea? Fie casa unde? Ea? Tare de tot. Un pic de ea. Ea? Hai să spunem mai tare de la început, da? Să trăiți, să înfloriți, să nu mai în mijlocul, să viscați și iuți ca să atingi ca acesta viață lungă, bani în punct, tot anul să vă ajungă. Și la mulți i-a zis tare. Grâu, asemenea, să se înzecească aurul râpii, strugurii, fructele